M-a sunat Ana să-mi zică ei au ajuns. Și îmi zicea la telefon, uite, fata, auzi valurile. Știi? Să-mi facă mie ciudă. Păi da. Că valurile plătesc mie întreținerea și leasing-ul și toate chestiile astea. Unde vrei să mai mergi? Unde? Ce vrei să facem noi acum? Vino, mamă, să termin de mâncat! Dar alt loc nu puteam să găsim și noi. Te știu ce gunoi acolo. Ai mai zis, frate, găsește tu altul mai bun. Îi aruncă și ăștia toate rahaturile astea aici să mai îmbolnăvește și copilul ăsta. Îmbolnăvește, nu cred că. Ce faci acolo, mă, Ionuț? Ionuț? Vezi că sunt năpârși pe aici. Asta mușcă. Să știi că de când se uită la desenele animate, a început și el să-și facă curățenie, să aibă grijă, să... Păi da. Dacă astea sunt educative desenele astea, știi? Păi da. Eu chiar îmi doresc ca Ionuț al meu să fie fetiță. Aolo, iar încep cu astea, lasă. Păi dar n-ai început tu. E. E. Vrei ceva de aici? Cafea, vezi că e acolo. Unde ai pus-o? La picioare, lângă alea. Care alea? Care alea? Care alea? Da, mă, care alea? Că alea acolo, alea, unde? În punga de hârtie. Unde, dragă, că mie nu-i o punga de hârtie? Da, e, dar de ce nu e termosul acolo? Păi cine l-a adus? Nu l-ai adus tu, nu ți l-am dat ție să l-a adus? Păi era lângă cafetere sub ceașă. Ai adus-o sau ai lăsat-o? L-am lăsat-o sub cafetere, pe masă, acolo. Acolo ai zis? Nu ți-a zis-o ei de acolo? Păi dar nu trebuia să iei tu, nene, să o pui în mașină, adică de ce să pun eu?
Ionuț! Bă, Ionuț! Aolo, Doamne, cum nu ești atent cum dispare copilul ăsta? Am o pisică, vine el, nu e. Eu mă duc cu el să știu. Ionuț! Ionuț!